Astăzi vom discuta în detaliu despre o tehnică extrem de eficientă pentru stabilirea obiectivelor, obiectivele SMART. Aceasta este o abordare care vă poate ajuta să vă atingeți scopurile într-un mod mai organizat și mai eficient. Dacă doriți să vă îmbunătățiți abilitatea de a vă atinge obiectivele, acest videoclip este pentru dumneavoastră. Așadar, haideți să începem! Obiectivele SMART sunt un acronim care reprezintă 5 caracteristici cheie, specifice, măsurabile, atingibile, relevante și cu termen limită. Acestea sunt criteriile pe care le puteți folosi pentru a vă asigura că obiectivele dumneavoastră sunt bine definite și ușor de urmărit. Primul pas în stabilirea obiectivelor SMART este să le faceți cât mai specifice posibil. În loc să spuneți doar vreau să fiu în formă, încercați să fiți mai detaliat. De exemplu, puteți spune, vreau să pierd 5 kg și să alerg un maraton în următoarele 6 luni. Cu cât sunt mai detaliate, cu atât va fi mai ușor să vă concentrați pe ele și să știți exact ce trebuie să faceți pentru a le atinge. A doua caracteristică importantă a obiectivelor SMART este măsurabilitatea. Aveți nevoie de criterii clare pentru a ști când ați atins obiectivul. Dacă vă doriți să economisiți bani, stabiliți o sumă exactă, de exemplu, vreau să economisesc 1000 de euro în următoarele 6 luni. Prin măsurare, puteți vedea progresul pe măsură ce vă apropiați de atingerea obiectivului. Obiectivele trebuie să fie realiste și atingibile. Este important să vă stabiliți ținte care sunt în limitele capacităților dumneavoastră și să vă concentrați pe ceea ce este fezabil. Dacă sunteți începător în fitness, atunci alergarea unui maraton într-o lună poate fi nerealist. Mai degrabă, începeți cu o distanță mai scurtă și creșteți treptat. Atingerea obiectivelor dumneavoastră trebuie să fie o provocare, dar nu trebuie să fie imposibilă. A patra caracteristică a obiectivelor SMART este relevanța. Obiectivele trebuie să fie relevante pentru scopurile dumneavoastră generale. Dacă doriți să vă dezvoltați cariera în domeniul marketingului, învățarea unei limbi străine poate fi mai relevantă decât învățarea de gătit gourmet. Asigurați-vă că obiectivele vă duc în direcția dorită și contribuie la realizarea visurilor și aspirațiilor dumneavoastră pe termen lung. Nu în ultimul rând, stabiliți un termen limită pentru atingerea obiectivului. Acest lucru vă va ajuta să mențineți un ritm constant și să evitați amânările. Dacă obiectivul dumneavoastră nu are un termen limită, există riscul să-l amânați mereu. De exemplu, vreau să termin cursul de marketing online în următoarele 3 luni. Cu un termen limită, veți avea un cadru clar de timp în care să vă concentrați pe atingerea obiectivului. Acum că ați înțeles ce înseamnă obiectivele SMART, iată câteva sfaturi pentru implementarea lor în viață. Înregistrați obiectivele, scrieți-le pe hârtie sau utilizați aplicații de gestionare a obiectivelor pentru a le urmări și monitoriza progresul. Monitorizați progresul, înregistrați-vă progresul către obiective și revizuiți-le în mod regulat. Acest lucru vă va ajuta să vedeți dacă sunteți pe drumul cel bun sau dacă trebuie să ajustați strategia. Fiți flexibili, viața poate aduce schimbări neașteptate, iar uneori trebuie să ajustați obiectivele pentru a se potrivi noilor circumstanțe. Nu vă descurajați dacă trebuie să faceți ajustări. Împărtășiți-vă obiectivele, dacă le împărtășiți cu alții, veți simți o presiune pozitivă de a le atinge și veți putea primi susținere și sfaturi de la cei din jur. Celebrarea succeselor, nu uitați să sărbătoriți atunci când atingeți obiectivele. Fie că este vorba despre o cină în oraș sau doar o mică recompensă pentru eforturile dumneavoastră, celebrarea succeselor vă va motiva să continuați să vă atingeți obiectivele. Pentru a înțelege mai bine cum puteți aplica aceste principii, să vedem câteva exemple practice. Exemplu de obiectiv specific și măsurabil: vreau să învăț să cânt la chitară. Voi petrece 30 de minute în fiecare zi timp de 6 luni în practică și voi fi capabil să cânt 5 cântece la sfârșitul acestui interval. Exemplu de obiectiv atingibil și relevant: doresc să avansez în cariera mea de programator. Voi învăța o limbă de programare nouă care este în cerere pe piața muncii și voi aplica pentru cel puțin 5 locuri de muncă în următoarele 3 luni.
Exemplu de obiectiv cu termen limită: vreau să economisesc bani pentru o vacanță în Bali. În următoarele 12 luni, voi economisi 2000 de euro. Stabilirea obiectivelor SMART este doar prima parte a ecuației. Pentru a vă menține motivația și a vă asigura că continuați să lucrați la obiectivele dumneavoastră, este important să înțelegeți de ce aceste obiective sunt importante pentru dumneavoastră. Gândiți-vă la beneficiile pe care le veți obține atunci când veți atinge obiectivele, cum ar fi o viață mai sănătoasă, o carieră de succes sau un echilibru financiar mai bun. În concluzie, obiectivele SMART sunt un instrument puternic pentru a vă ajuta să vă atingeți scopurile într-un mod mai eficient. Cu pasiune, disciplină și un plan bine definit, sunteți pe calea cea bună pentru a vă realiza visele și obiectivele personale. În plus, cu aplicarea corectă a acestor obiective, veți dezvolta abilități de planificare și organizare care vă vor fi utile pe termen lung. Așa că haideți să ne apucăm de treabă și să ne îndeplinim obiectivele SMART. Mulțumesc pentru urmărire și nu uitați să dați like și să vă abonați pentru mai multe conținuturi utile.